Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit! Haideți să vedem de această dată ce vor să ne spună cărțile de tarot. Sper că sunteți cu toții bine. Nu știu de ce, dar pentru o parte dintre voi simt că culoarea verde este foarte benefică. Sau poate v-ați îmbrăcat astăzi în verde când auziți acest videoclip, cine știe, nu știu, e ceva în legătură cu culoarea verde. Aici, în primul rând, pot să văd faptul că cineva vine cu intenția de apropiere. Însă, trebuie să fiți destul de atenți de ce spun acest lucru, pentru că nu neapărat este vorba de intenție romantică. Mai degrabă aș spune că intențiile acestei persoane sunt intenții ascunse. Bineînțeles că aceste intenții pot fi sub diferite forme, chiar dacă această persoană vrea să pară drăguță, ce să vezi, nu este chiar atât de drăguță. Indiferent că vorbim despre o relație amicală sau o relație de prietenie sau o relație de iubire. Această persoană care vine este o persoană care poate face ce dorește, când își dorește, cum își dorește, cu cine își dorește. Este o persoană care îi place să atragă atenția foarte mult. Într-adevăr, este un bun comunicator, dar, cum se spune, are cuvintele la el sau, cum se mai spune în popor, are vrăjala la el. Dar știe cum să vorbească cu persoanele față de care are interes. Are tendința de a se centra pe sine, dar este și genul de persoană care, atunci când își dorește ceva, nu se lasă până nu obține. Atât de frumos se poartă, atât de frumos comunică până obține ceea ce își dorește. După ce obține ceea ce își dorește, cam uită tot acel comportament. Aici eu aș putea spune că voi, lângă această persoană, vă simțiți foarte entuziastă, copilăroasă, de ce nu, dar în același timp aveți și un comportament destul de impulsiv. Se poate întâmpla ca voi nu neapărat să fiți firi impulsive, dar din cauza comportamentului acestei persoane, din cauza trăirilor pe care această persoană vi le transmite prin comportamentul său, da, să aveți și acțiuni destul de impulsive. Voi sunteți persoane care aveți momente când preluați inițiativa, dar sunt doar lucruri de moment. Nu duceți o inițiativă până la capăt și acest lucru vă costă destul de mult. Aici conexiunea dintre voi și această persoană pot să spun că este doar o conexiune bazată pe plăcere. Nu cred că este o conexiune care să se bazeze pe stabilitate, care să se bazeze pe ceva concret. Chiar dacă poate locuiți împreună, asta nu înseamnă că această persoană nu poate căuta și în altă parte. De ce? Pentru că cu voi stă pentru că are nevoie de menaj, are nevoie de, nu știu, poate voi aveți o situație financiară mai bună, da? Dar cam atât. Nu este așa cum am spus, nu este o relație bazată pe sentimente. Dar haideți să vedem dacă această persoană este din trecut sau din prezent care vine. Este din trecut această persoană. Hai să vedem și dacă este din prezent. Eu consider
că această persoană este din trecut. De ce consider acest lucru? Pentru că această persoană este o persoană destul de egoistă, este o persoană destul de centrată pe sine. Și cred că aici deja o ruptură dintre voi deja s-a produs. De ce? Pentru că exact ce spuneam puțin mai devreme, există situație de trio. Iar această persoană, cred că de fapt, în trecut a ales pe altcineva, dar acum pentru că vede că situația cu persoana respectivă nu funcționează, își dorește să se reîntoarcă la voi. O să fie, cred că între voi o să urmeze o discuție destul de directă, dar cred că replica acestei persoane în primul rând este că suferă foarte mult după voi, iar în al doilea rând că nu vă poate uita, că sunteți în mintea acestei persoane în permanență și așa mai departe. Voi pentru această persoană reprezentați un noroc nesperat. Dar prin ceea ce face și prin ceea ce spune această persoană, cumva lucrurile sunt în favoarea voastră. Adică, dacă voi în acest moment reacționați în funcție de ceea ce vă doriți voi și mergeți cu dorința respectivă până la capăt, lucrurile se vor face așa cum vreți voi de această dată. Dar un pic de atenție să nu, pe drum, să nu renunțați, să nu vă întoarceți, pentru că atunci, bineînțeles că această persoană va face tot cum știe și tot cum gândește. Această persoană, da, într-adevăr, este o persoană care trebuia să intre în viața voastră, este o persoană karmică, da, între voi și această persoană a fost o legătură karmică, nimic de spus. De ce? Pentru că voi ați avut de învățat o lecție. Poate ați avut de învățat lecția să fiți mai economi. Poate ați avut de învățat lecția să aveți grijă pe cine alegeți să vă fie alături. Da? Deci există foarte multe lucruri. Este bine să vă gândiți ce ați învățat voi din această relație, din această situație cu această persoană și dacă mai este nevoie să experimentați această lecție sau nu. Pentru că, așa cum am spus, această persoană a fost, într-adevăr, o persoană și o relație karmică, dar asta nu înseamnă că dacă este o relație karmică trebuie să rămână în viața voastră. Nu, asta înseamnă doar că voi ați avut anumite lecții de învățat și în funcție de lecția pe care ați învățat-o sau poate nu, această persoană revine sau nu la voi. Eu, din punctul meu de vedere aici, cred că pentru cele care deja v-ați învățat lecția, urmează să intre în viața voastră o persoană care are o energie feminină mai bine dezvoltată, o persoană care știe să vă ofere căldură, o persoană care știe să vă ofere stabilitate. Dar este doar în cazul acelor care știți lecția pe care ați avut-o de învățat și dacă ați învățat-o. Dacă nu, se reîntoarce această persoană din trecutul vostru, voi îl veți primi sau o veți primi cu brațele deschise și luați totul de la început. Doar că aici, așa cum am spus, lucrurile de data asta le puteți face în favoarea voastră, nu în defavoarea voastră. De ce? Pentru că așa cum voi ați avut de învățat o lecție, la fel și această persoană are de învățat lecții. Și acum depinde doar de voi dacă voi îl faceți sau o faceți să își învețe lecția sau tot această persoană vă învață lecții pe voi. Da? Deci aici trebuie să fiți destul de hotărâte în ceea ce vă doriți. În rest, dacă nu gândiți lucrurile și nu mergeți pe o anumită traiectorie, să știți că lucrurile se repetă, dar vor deveni din ce în ce mai greoaie pentru voi. Pe când dacă luați hotărârea bună, lucrurile se vor îndrepta și chiar veți urca
din punct de vedere spiritual, financiar, da, și așa, social și așa mai departe. Fiecare are scara sa pe care trebuie să urce, depinde doar dacă știe cum să urce și dacă într-adevăr își dorește să urce pe scara respectivă sau să bată pasul pe loc. Acum am să iau niște cărți pe care nu le-am mai folosit până acum și să vedem ce ne spun aceste cărți. Poate să fie gândurile persoanei, da? De ce nu? Hai să vedem ce gândește această persoană în legătură cu voi. Hai să vedem ce gândește această persoană în legătură cu voi. Mă seduci prin dans. O zi în pijamale. O zi de complimente. O plăcere orală. Un dans sexy poate, da, în poale, da. Se pare că această persoană, exact ce spuneam, această relație se bazează pe plăcere, da? Și uite că și aceste cărți ne spun același lucru. Sex dimineața de vreme, așa, sex, această persoană își dorește cu voi sex cu cătușe legate la ochi. Da? Deci este o relație bazată doar pe plăcere și cam atât. Hai să vedem dacă ce vrea de acum încolo. Asta am văzut ce gândește această persoană în legătură cu voi. Hai să vedem ce vrea de acum încolo de la voi această persoană. Hai să vedem. Te îmbraci... Da, această persoană se pare că se gândește la aceleași lucruri, nu are altceva în cap. O cină elegantă la un restaurant elegant. Asta mai merge, da, să vede. O seară de filme, dar la alegerea tot a lui sau a ei. O seară sub stele. O zi de cumpărături împreună. O seară de dans în oraș. Un masaj la picioare, dar cred că tot voi trebuie să-l faceți. Adică această persoană, așa cum am spus, e destul de egoistă pentru interesele sale proprii. Chiar și gândurile sale, cele mai nebănuite, da? Sunt legate doar tot pe plăcerile sale, iar și dacă ar fi să faceți lucruri obișnuite, tot în favoarea sa. Nu prea face lucrurile în favoarea voastră. Dar, bineînțeles, acum este alegerea voastră ce veți face de acum înainte. Eu cam atât am avut de spus pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!